Bine ați venit, dragii mei gemeni, la o nouă etalare romantică. Este o etalare atemporală, fără limită de timp și se adresează nativilor acestei zodii, ori celor care au soarele, luna, ori alte planete, ascendentul, da, sub acest semn zodiacal. Această etalare, dragii mei gemeni, se adresează unui grup mai mare de persoane, așadar este posibil să nu rezonezi 100% cu ea. O să te rog să iei de aici doar mesajele ce simți tu că ți se potrivesc, iar restul, dragul meu, draga mea, te rog să lași deoparte. Desigur că sunt bineveniți să asculte, să vizioneze această etalare și cei care sunt interesați de un geamăn, da, de o geamănă. Vom deschide etalarea cu mesaje din vestitul oracol Romance Angels Oracle Cards. Să vedem pentru voi, dragii mei gemeni. Încă o dată, este o etalare atemporală, fără limită de timp, da? Este valabilă în momentul în care o vei deschide. De altfel, este posibil să-ți regăsești trecutul, situații din trecutul tău, ori situații pot intercepta situații ce urmează să se întâmple în viața ta, dragă geamăn. Haideți să vedem așadar mesaje pentru tine din Romance Angel Oracle Cards pentru gemeni. Încă un mesaj mai doresc pentru voi, dragii mei. Wow! Vai, ce frumos aici, dragii mei, la voi, primele două cărți. Și doresc să vedem un mesaj și din oracolul arhanghelilor pentru tine. Și de aici un mesaj, să vedem ce arhanghel are să-ți transmită ție mesaje. Și avem arhanghelul Rafael, cartea cu numărul 25, care îți spune următoarele. Te ajut să-ți redobândești și apoi să-ți păstrezi armonia și echilibrul lăuntric. Te inspir să-ți folosești în mod înțelept și chibzuit resursele interioare. Da? Așadar, nu te pripi, nu face exces și risipă de energie, nu face risipă de sentimente, da? Acest arhanghelul Rafael, te ajută să-ți concentrezi și să-ți folosești în mod chibzuit acele resurse interioare ale tale. Și mai avem aici o relație, se pare, dragii mei, dintr-o viață anterioară, da? Pentru unii dintre voi v-ați cunoscut unul pe celălalt înainte de această existență, de această realitate, ori este posibil pentru o parte dintre voi să fie vorba despre o relație din trecutul vostru, da? Care nu a fost 100% consumată și în prezent e posibil încă să mai simțiți că sunt lucruri care trebuie puse la punct între voi. Și mai avem aici o carte, Luna de miere, dragii mei. Bucurați-vă de timp petrecut în vacanțe împreună, în vacanțe ori în afara lor, da? Poate că mulți dintre voi vă simțiți ca într-o lună de miere. Vă bucurați foarte mult unul de compania celuilalt, sunt clipe de neuitat sau poate acestea sunt amintirile pe care le aveți voi cu această persoană, da? Clipe frumoase, clipe de fericire petrecute alături de această persoană. E posibil să fiți ușor melancolic, să rememorați aceste situații din trecutul vostru, poate perioada voastră de la început, de când v-ați cunoscut, de dinainte să deveniți un cuplu oficial, da? Fiecare poate asocia aceste mesaje cu situația și persoana despre care întrebi tu în acest moment. Acestea fiind spuse, vom continua cu tarot și vom scoate prima linie de cărți care să te reprezinte pe tine, dragă gemeni, dragă geamăn, iar a doua linie va fi pentru partenerul tău, persoana despre care ești interesat, persoana de care întrebi,
și te gândești în acest moment. Am văzut deja o carte, era întoarsă, se pare. O să o întorc la loc, dragii mei, și continuăm să amestecăm cărțile. Pentru Geme și partenerul acesta lor, pe care se pare că îl cunosc dintr-o viață anterioară, e posibil ca și în alte vieți să fi fost conectați într-un fel sau altul, poate chiar ca și acum, romantic, da? Întotdeauna sufletele pereche, dragii mei, se atrag, se găsesc întotdeauna. Dacă am anumite lucruri neterminate, Dumnezeu, Universul mi le asigură din nou, mă asigură că mă voi întâlni cu ele astfel încât să pot încheia anumite cicluri, să pot merge liniștit mai departe. Pentru voi avem Regele de Bâte, Regina de Bâte, Zecele de Spade și încă o carte, Optul de Monede. Iar pentru cel despre care întrebi tu acum, cel la care te gândești, avem Asul de Spade aici, Împărăteasa, Zecele de Monede și Regina de Monede. Foarte frumos, foarte frumos celălalt aici, dar se pare că tu nu ești chiar, nu te afli într-o situație excelentă, pentru că am acel 10 de spade, acolo îmi spune că există totuși ceva în stare latentă, o problemă din punctul tău de vedere. Și haideți să le aprofundăm puțin. Regele și Regina de Bâte, dragii mei, cu un cuplu foarte potrivit, două persoane care rezonează la un nivel destul de profund. Regele, în general, Regele de Bâte este o persoană care știe să preia frâiele conducerii, este un lider, un vizionar, o persoană care reușește întotdeauna să vadă imaginea de ansamblu, cineva care preia controlul asupra situației, poate fi cineva care își dorește să conducă în relație, da? Îndrăzneață această persoană și destul de optimistă. Regina sa este o energie de pasiune, o energie foarte determinată, încrezătoare față de propria ei persoană, sigură pe ea, da? Siguranță și autocontrol. O persoană carismatică, o persoană sociabilă, o persoană extrovertită, căreia îi place atenția, da? În unele cazuri, uneori, această regină și regele său, la fel, pot deveni cam temperamentali, poate uneori egoiști sau geloși, pot fi doi oameni foarte pasionali, foarte geloși, posesivi, care pur și simplu cereți mult unul de la celălalt. Poate doar vis-a-vis de această persoană vi se pot stârni aceste emoții destul de intense. Da? În orice caz, aceste două persoane întotdeauna se respectă, da? Sunt oameni puternici, niște lideri adevărați. Tu ai aceste energii, încerci să fii puternic, să fii extrovertit, să ai încredere în tine, dar vedem aici cu această carte, cu acest 10 de spade, te arată pe tine cum ai ajuns cumva la un capăt de drum. Te simți epuizat, extenuat, poate simți că ai avut un eșec. Unii dintre voi chiar se pot victimiza mai mult decât este cazul, mai mult decât e necesar. Ești într-un punct de colaps, amărăciune, supărare poate fi. Această persoană ție, încă o dată, tind să cred că îți stârnește niște emoții foarte intense, că scoate tiranul la suprafață din tine, că te face să fii dominator, îți scoate la suprafață toate trăsăturile tale de caracter mai puțin
mai puțin frumoase, poate uneori. Atât de intensă, atât de pasională este această relație, de orice natură ar fi ea, încât pur și simplu te simți la capătul puterilor tale. Poate unii dintre voi vă simțiți strădați și aici vom clarifica, desigur, cu alte cărți. Optul de monede, vreau să trecem puțin și la el. Acest opt de monede arată pe cineva foarte dedicat într-un angajament, într-o legătură. E cineva care are standarde înalte, care e foarte priceput, face lucrurile mărunt, cu măestrie, face lucruri de calitate. Poate fi cineva foarte răbdător. Poate că în perioada aceasta simți că ai ajuns la capătul răbdărilor, simți că ai făcut absolut tot ce trebuia, că ai fost foarte motivat, că nu ai lucrat, că n-ai fost mediocru, că nu ți-ai concentrat atenția pe lucruri deșarte, că ai fost pur și simplu consistent, n-ai fost leneș, ți-ai dus datoria până la sfârșit, ți-ai îndeplinit promisiunile, nu le-ai încălcat, n-ai făcut lucrurile pe grabă, da? Și poate că cumva atâta dedicare, aici vreau să clarificăm pentru că este clar că se întâmplă ceva cu tine. Chiar 10 de spade vreau să-l clarificăm pentru tine, dragă geamă. Ce te-a făcut pe tine să te simți atât de îndurerat, poate chiar și trădat? Cineva, ceva a deturnat situația, da? Avem cavalerul de bâte, da. Cavalerul de bâte îmi spune direct toată povestea. E o persoană foarte curajoasă și tind să cred că este energia celuilalt. Poate fi un aspect al personalității sale, ori poate fi o acțiune de-a sa care te-a supărat, care te-a întristat, te-a îndurerat, te-a făcut să te simți strădat și tind să cred că acest cavaler de bâte pentru tine e o persoană foarte fermecătoare, poate fi o persoană rebelă, temperamentală, simte nevoia puternică de libertate, de a trăi momentul, de a trăi viața, propria viață, la capacitățile sale depline, dar uneori acest cavaler, pentru că am și 10 de spade aici în cârdășenie cu el, îmi arată o persoană nechibzuită, o persoană care nu are răbdare, o persoană care nu-și poate stăpâni furia, foarte pasională, dar în același timp e volatilă. Poate fi dominant față de tine, nechibzuit, arogant, încrezut poate fi acest cavaler de bâte. Cred că aceste cărți îmi vorbește puțin despre partenerul tău și aici la început despre dorința ta, despre dorința și optimismul tău, optimismul cu care abordezi această situație. Tu rămâi optimist, rămâi încrezător, ai pasiune, ai determinare, da, chiar dacă acest partener al tău, cavalerul de bâte invers împreună cu 10 de spade, poate să-mi vorbească despre un om nestatornic, instabil în relații. O persoană care nu poate oferi siguranța zilei de mâine, da? Poate nu poate oferi un angajament. Poate că acesta ori nu-și declară sentimentele în mod public, poate nu-și face relația vizibilă, poate vine și pleacă. În general, cavalerul de bâte când stă invers, da, este o persoană care vine și pleacă după bunul său plac. Pot oricând să-l scap printre degete, el vine doar când simte chemarea, când se simte atras de mine, după care dispare ca măgarul în ceață. Aici, pentru cei care sunt interesați de un geamăn, da, și vă recunoașteți în această situație, luați aminte că această trăsătură de caracter a voastră, acest temperament exagerat, puteți fi chiar dominatori, cu toate că am văzut că voi nu puteți oferi stabilitate în acest cuplu. Desigur, doar cei care se simt
Vă îndurerează foarte tare geamăna. Haideți să mai clarificăm aici cu încă o carte. Și avem Arcana Majoră, Puterea. Arcana Majoră cu numărul 11. Vorbește despre curaj, despre putere, despre vitejie, despre încredere în propria persoană, despre o forță interioară, un drive de a câștiga, un drive de a cuceri. Ori e partenerul tău, dragă geamăn, cineva foarte încrezător în propriile sale forțe, ori și curajos, ori ești tu foarte curajos vis-a-vis de această situație în care ești pus. Vreau să mai vedem aici un mesaj din oracolul Magical Moments. Listen și Lullaby. Da, e cineva, voi chiar dacă sunteți niște persoane care încercați să fiți foarte dedicați, foarte concentrați, aveți niște standarde înalte, în același timp să știți că sunteți niște visători cu această carte, Lullaby, cântecul îndrăgostiților și Listen. Cred că persoana cu care ai de-a face, dragă geamăn, este o persoană care știe foarte frumos să-ți cânte în ureche, să te atragă, să te sirenească, să te atragă în mrejele sale, să te seducă, da? Este un seducător. Îți poate cânta serenade, îți poate recita versuri, poezii, adică acesta încearcă să te abordeze dintr-un punct de vedere mai romantic, mai sentimental, dar aici tu trebuie să fii foarte atent la vocea ta intuitivă. Îți vei da seama cel mai probabil că acesta te face să te simți pe al nouălea norișor, ca și în luna de miere, te face să te simți ca și cum vă cunoașteți dintr-o viață anterioară, știe să te seducă, știe să-ți vorbească frumos, dar aici foarte mare atenție, pentru că este foarte probabil ca această persoană să-ți poată produce o supărare foarte mare emoțională, da? Poate că nu este cel mai stabil partener. Trecem la celălalt, care are Asul de Spade și Arcana Majoră, Împărăteasa, două cărți foarte puternice. Asul ăsta poate fi o nouă sămânță sădită, un nou început. Poate reprezenta un adevăr sau o claritate, o idee nouă, sabia adevărului. Poate arăta viziunea pe care o are partenerul tău asupra relației. E ceva cert, este ceva concret. El îți spune adevărul. Poate reprezenta și un succes pe care îl are partenerul tău, cu Arcana Majoră, Împărăteasa aici. Din nou îl arată foarte senzual, pentru că Împărăteasa reprezintă planeta Venus, da, guvernatoarea Taurului și a Balanței, vorbește despre seducție, despre senzualitate, despre divinul feminin, da, despre grijă față de ceilalți, frumusețea interioară și exterioară, fertilitate, natură în general. Această persoană cu siguranță că te-a cucerit și ca un chirurg, simt aici că omul ăsta te-a văzut, te-a scanat imediat, ți-a scanat imediat sufletul și a știut exact cum să se poarte astfel încât să te seducă, să-ți dea toată lumea peste cap. Cu toate că am văzut deja acolo că tu ai supărarea asta, că pare a fi ușor instabil, uneori poate fi, da? Că poate nu e permanent așa. Poate uneori îți dă senzația că nu este implicat, că vine, cere și obține de la tine lucruri
sexuale sau anumite beneficii și mai apoi pleacă, dispare și tu rămâi nesatisfăcut, nesatisfăcută, dar cred că asta este firea sa, pur și simplu. Cred că nu face aceste lucruri cu niște intenții rele vis-a-vis de tine. Cred că asta este firea sa. Văd aici cu asul de spade că e o persoană foarte sinceră. Și în același timp puternică, da? Împărăteasa și asul de spade. Ori poate fi o persoană care a ajuns într-un punct în viața sa în care simte nevoia să-și acorde sie însăși toată atenția, simte nevoia să aibă grijă de propria ei persoană, de el însăși, mai mult decât de ceilalți. Și poate chiar îți spune aceste lucruri și poate lucrurile astea te și întristează pe tine. Faptul că îl vezi concentra mai mult pe el, poate că și petrece mai mult timp cu el însăși. Pur și simplu nu ți acordă mereu atenția și afecțiunea de care tu ai nevoie. Dar avem aici și 10 de monede împreună cu regina de monede. 10 ăsta de monede vorbește despre o familie, despre stabilitate, despre tradiții, despre o fundație solidă, originile mele. Poate că acesta, și având și regina de monede aici, mi arată faptul că acesta are niște idei foarte conservatoare când vine vorba despre relații, da? În general, poate fi o persoană grijulie, foarte generoasă, o persoană care oferă sprijin, suport, destul de sensibilă, destul de muncitoare. E posibil ca această persoană în prezent să se concentreze foarte mult pe situația financiară, mai mult decât pe cea emoțională. Și poate chiar emoțional simte să-și ofere, să-și acorde mai mult proprii persoane. Dar acesta am văzut aici cu 10 de monede că are niște valori în relații, da? Crede în instituția căsătoriei, poate, sau pur și simplu e o persoană cu rădăcini, da? Care obișnuiește să se înrădăcineze alături de tine, cel mai probabil. Cred că acesta este mesajul. Vreau să clarificăm puțin aici, dragă geamă, să vedem aceste cărți. Avem 7 de monede și ce mai avem? Arcana majoră, steaua. Nu e de rău. Nu e de rău, dragii mei. Poate că energiile astea le simțiți voi uneori sau acum în momentul ăsta și sunt destul de supărătoare, dar până la sfârșitul zilei s-ar putea să nu fie necesar să vă faceți prea multe griji. Acest 7 de monede îl arată vizionar. Îmi spune faptul că omul ăsta are planuri pe termen lung cu tine. Își dorește rezultate de durată. Își dorește să progresați în relație. Îl arată foarte răbdător. Iar cu arcana majoră, steaua, are speranță, are pozitivitate, are credință, crede în această relație și cumva crede în ceea ce face, în eforturile pe care le depune în această relație. Își dorește o vindecare din partea ta, își dorește să poți să-ți vindeci această rană pe care tu o simți. Pentru că el îl văd aici destul de concentrat mai mult poate pe carieră sau pe planul financiar pur și simplu și nu-ți oferă poate atenția și afecțiunea de care tu ai nevoie. Pentru că ai aici regele și regina de bâte, te arată foarte pasional pe tine. Și am văzut asta și la primele mesaje din Romance Angels, da? O relație pasională între voi. Dar poate că este puțin deconectat, puțin apatic partenerul în perioada asta. Și avem ca o pasăre și arta seducției. Din nou vorbim despre seducție. E o persoană, îmi este clar acum, dar
asta este firea sa. Nu trebuie neapărat să-i judecăm pe ceilalți. Like a bird, ca o pasăre, vorbește despre o persoană libertină. O persoană care nu vrea să se simtă constrânsă în relații, nu vrea să se simtă înghesuită. E o persoană care are nevoie de intimitate și de spațiul său personal. Da, ai grijă să nu depășești aceste granițe pe care el le impune. Sunt persoane care pur și simplu nu lasă permanent garda jos. E cineva care are nevoie de timp și spațiu pentru a se liniști și spațiu personal, pur și simplu. Da? Ai grijă să nu depășești limitele pe care ți le pune această persoană, pe care ți le impune. Și în același timp arată că stăpânește foarte bine arta seducției. Da? Așa cum am văzut și aici cu cavalerul de bâte, acesta știe ce cuvinte să-mi spună, cum să-mi doarne miere în urechi, astfel încât eu pur și simplu să mă topesc în brațele sale. Exact ca în această carte, dragii mei. Aceasta a fost etalarea pentru voi. Sper să vă rezonați într-un număr cât mai mare. Sper să vă fie de folos, de ajutor. Eu vă țin pumnii și vă urez succes. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la sfârșit. Vă pup! Pa, pa!